Dragoste nu înseamnă porno. Dragostea este de la Dumnezeu, iar porno este de la diavol. Sensul cuvântului pornee este curvie și desfrânare, dar Dumnezeu este dragoste. 16 calități ale dragostei descrise în Biblie te vor ajuta să separi dragostea de porno. Prima calitate este îndelungă răbdare. Dragostea este îndelung răbdătoare, așa cum este Dumnezeu cu oamenii. Cine iubește este capabil de îndelungă răbdare, dar curvia este nerăbdătoare și pentru plăcerea proprie trage partenerul în pat fără să mai aștepte nunta. Dragostea este plină de bunătate. Ea arată compasiune, milă, nu judecă, nu acuză și se raportează la persoana dragă ca la o parte din sine, ca la trupul său, fără să se împartă în eu și tu. În curvie însă nu este bunătate, ci doar dezbinare. Prin porno, între voi doi intervin femei și bărbați străini care vă urmăresc viața. Curvia te face să privești la ce este străin și nu la patul conjugal. Porno nu este nici măcar sex, ci o iluzie, un sport gândit până la cele mai mici detalii în fața camerei. Dragostea nu pismuiește, nu compară persoana iubită cu alții, nu intră în concurență, nu dorește ce e străin. Dragostea vede în partenerul de căsătorie acea persoană unică dată de Dumnezeu. Curvia e plină de invidie. Actorii filmelor porno nu arată ca oamenii obișnuiți, au operații estetice, sâni măriți, organe genitale mari. Acest lucru provoacă complexul inferiorității, invidie și dezamăgire totală față de partener. Dragostea nu se laudă, nu intră în concurență pentru întâietate și dreptate, nu se înalță și nu umilește aproapele. Când iubești, trupul și sufletul partenerului tău de căsătorie sunt atrăgătoare și în mod natural provocatoare. Porno e o viață în iluzie, concurență și înălțare față de calitățile sufletești și trupești ale celor din jur. Partenerii se ceartă pentru întâietate și dreptate, se înalță unul față de altul doar din lipsa dragostei. Dragostea nu se umflă de mândrie, este smerită. Dragostea vede defectele proprii și ale altora, dar iubește în continuare. Când iubești, nu trebuie să pari mai bun în ochii celuilalt, ești natural și te bucuri de apropiere în căsătorie. Curvia și desfrânarea înseamnă mândrie, alergarea după un model sexual perfect, efemer, iluzia porno distruge căsnicia. Dragostea nu se poartă necuvincios, nu încalcă ordinea publică și familială. Cine iubește evită reproșurile, pretențiile, certurile și scandalurile. Dragostea împacă oamenii. Porno provoacă violență sexuală și sufletească. Omul desfrânat și curvar este agresiv și periculos. El caută doar motive de acuzare, ceartă și agresiune. Dragostea nu caută folosul său, ci oferă, este jertfitoare. Curvia caută doar câștigul propriu și se gândește doar la plăcerea proprie. Omul desfrânat este gol pe interior, nu are ce împărți, relațiile cu el au un caracter nevrotic. Porno nu înseamnă dragoste, ci dependență maniacală. Dragostea nu se mânie, este împăciuitoare, nu întristează Duhul Sfânt, păstrează pacea și alungă iritarea și mânia. Oamenii preocupați de pornografie și masturbare trăiesc în iritare și întâmpină greutăți majore în găsirea unui partener pentru o viață de familie deplină. Sunt iritați că partenerul lor din viața reală nu corespunde standardului unui star porno iluzoriu. Dragostea nu se gândește la rău, dragostea se gândește doar la bine. Când iubești, nu ai gânduri rele. Duhul curviei provoacă răutate, suspiciune, neîncredere, frică și gelozie. Aproapele devine un obiect de satisfacere sexuală și este convins să practice sexul nefiresc. Fără dragoste, din inimă ies doar gânduri și fapte rele. Dragostea nu se bucură de nelegiuire. În dragoste nu te bucuri pentru rău, amăgire, intrigă, clevetire și minciună. Dalila a fost posedată de curvie și iubire de bani. Ea nu-l iubea pe Samson, de aceea când Samson și-a deschis inima și i-a arătat punctul său vulnerabil, ea s-a bucurat de rău și l-a trădat imediat. Duhul curvie îl face pe om trădător și bucuros pentru rău și Iuda l-a trădat pe Hristos pentru că în el nu era dragoste pentru Dumnezeu. Dragostea se bucură de adevăr. Maica Tereza a spus, nu există boală mai mare în lume decât cea a lipsei de dragoste. Fără dragoste, oamenii nu se pot bucura de adevăr. Răcirea dragostei înseamnă înmulțirea desfrâului, iar desfrâul este semnul timpurilor de pe urmă și a unui sfârșit grabnic. Dragostea acoperă totul. A acoperi cu dragoste înseamnă a face neajunsurile invizibile. Sem și Iafet, copiii evlavioși al lui Noe, au acoperit goliciunea tatălui lor, dar Ham nu l-a acoperit pe tatăl său cu dragoste și a fost blestemat în generații. În medicină, arătarea în public a trupului dezgolit reprezintă un simptom de dereglare psihică. Trăim într-o lume desfrânată, unde simptomele psihiatrice grave sunt prezentate ca etalon de modă și comportament.
Dragostea crede totul. Ea nu înșeală și nu bănuiește partenerul. Ea crede. În dragoste nu este frică, iar dragostea adevărată alungă frica. Curvia este chin permanent, frică, înșelare și trădare. Mulți nu consideră pornografia o înșelare, dar cuvântul pornea înseamnă curvie și desfrâu. Dragostea nădăjduiește totul. Înseamnă că mereu și în toate așteaptă doar ce este mai bun. Nădejde înseamnă așteptarea binelui. Dragostea nu se așteaptă la rău. Curvia este durerea sufletului și disperarea că nu mai există nădejde pentru un final fericit și bun. Curvia este programată pentru necurăție, boli venerice, deviații sexuale, patologii și divorț. Dragostea suferă totul. Doar dragostea ne oferă puterea de a răbda pe celălalt și tot ce ne înconjoară. Fără dragoste, inima omului este plină de emoții care duc la boli și moarte. Sentimentele grele lansează procese biochimice care omoară omul și doar dragostea suferă totul. Dragostea nu va pieri niciodată. Dragostea este veșnică, ea nu moare. Dumnezeu este dragoste, iar curvia și desfrânarea nici să nu fie pomenite între voi așa cum se cuvine unor sfinți. Urmăriți dragostea și trăiți în ea. Aceasta e fericirea adevărată, bucuria și viața. Dragostea este desăvârșită în noi pentru ca să avem deplină încredere în ziua judecății, deoarece așa cum este Isus, așa suntem și noi în lumea aceasta.